Gogule. Probleme? Ha? Stai acolo. Stai acolo. Mă, fraiere, tu vezi cu cine te bați aici? Te-ai uitat pe șlapul ăsta? Ia uite-te tu mai bine. Tu știi cine e? E idolul tău, mă, prostule. Auci! Mă, boule care ești. Vrei să-ți rup coloana? Cine e acolo pe papuc? Ia zi, mă, ce faci? Îi rup dinții? Să vezi ce-ți rup eu ție coloana. Mă, fraiere care ești, fraier. Ia, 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 ia. Stai că pune mâna pe tine. Unde ai fugit? Ieși afară. Ieși afară, ce cauți acolo? E beznă, nu te văd. Vino încoace. Vino mă încoace.